În cadrul etapei a 5-a a turneului pentru locurile 1-6, Volei Municipal Zalău s-a impus cu scorul de 3-1 în deplasare pe terenul echipei Dinamo București, după aproape 2 ore de joc. Primele două seturi au revenit oaspeților la 21, respectiv 22, după ce pe finalurile de set zălăoanii au fost mai atenți. Setul al treilea a fost de partea gazdelor, care au condus cu 10-5, respectiv 20-15, iar spre final s-au văzut egalați la 23. La scorul de 27-27, Rareș Bălean a greșit serviciul, iar gazdele au profitat și au închis setul tot după o greșeală a oaspeților. Setul 4 a revenit ardelenilor la 20, după un joc senzațional atât în apărare cât și în atac. Volei Municipal Zalău rămâne pe locul al treilea în clasamentul diviziei A1 cu 56 de puncte, la un punct distanță de SCM Universitatea Craiova și la 3 puncte de liderul Arcada Galați. Mă bucur pentru victorie. Cele 3 puncte sunt foarte importante în clasament. Echipa a avut atitudine și ne bucurăm că suntem acolo sus pentru a ne lupta la titlu. Ne pregătim pentru următorul meci pe care îl avem tot în capitală. În următoarea etapă, Volei Municipal Zalău joacă tot în capitală pe terenul echipei Steaua București, partida fiind programată pe 13 aprilie de la ora 17:30.